sunt Filip și am revenit cu un episod Minecraft Survivors. Dragi prieteni, salutare dragi prieteni, ce mai faceți dragi prieteni? Păi Cum da, ați... pentru că îi cunosc pe toți, deci pe toți abonații mei, pe tine 2, din 4, pe Răzvan. Bă, stați, Graveyard MC! Nu, e Graveyard underscore, doamne, cream că e Graveyard. Lol, ce mă speriase. Graveyard MC! Așa de genul, Graveyard. Noi am Da, bă, dar era underscore, îți dai seama ce bucurie pe mine. Jucam cu Graveyard. Underscore, what the fuck? Adică, what the și fuck? apoi sărim și îl batem. Nu mă, că poate mi la fel. Vedem Graveyard. că vom câștiga 5 puncte. Zic, what the... De fapt, ăsta are câte puncte are? Are... Bă, e rank destul de bun, are 14.000 pe MaxTV. E 1404. Chiar dăm ceva. Bă, a ieșit. Ce da disguise? Nu înțeleg. Graveyard a ieșit. Gravey. 4 râdă. Graveyard. Nu, mama, e pe locul 1 în continuare Graveyard. Are 4414 win-uri din 7000. Cum se scrie Graveyard? Grav 4 râdă. VY, pardon. VY 4 râdă. Ai, m-a dat afară.